Este bine să apelezi la un specialist în orice moment al proiectului, desigur. Hello, sunt Armina Popeanu. Sunt arhitect de profesie, antreprenor prin esență și minte creativă de când mă știu. Bine ai revenit pe canalul meu de YouTube. Așa cum te-am obișnuit, înainte să începem să povestim despre tema de astăzi, adică despre momentul în care să apelezi la un arhitect sau designer de interior în amenajarea ta, îți povestesc despre mine. Sunt arhitect specializat în design interior, folosesc cu curaj culorile și ideile inovatoare în proiectele mele și am o afinitate pentru antreprenoriatul în domeniile creative. Personal, nu refuz aproape niciodată o cafea bună și schiez de 30 de ani. Profesional, sunt mintea creativă din spatele a Architects și Liria. Motivația mea în business sunt clienții fericiți. La Architects, împreună cu echipa mea, ajut beneficiarii, adică familiile cu care lucrez, să-și îmbunătățească prin spațiul lor de locuit calitatea vieții. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aduc creativitatea, inovația și profesionalismul în proiectele lor, astfel încât acasă să fie chiar cel mai confortabil loc. Acesta este videoul 4 dintr-o serie de videouri în care povestim despre arhitectură și design interior în general. Astăzi îmi propun să răspund la întrebarea când. Când să apelezi la serviciile unui arhitect sau a unui designer de interior, un specialist în amenajare pentru proiectul tău? Răspunsul simplu și la obiect la întrebarea asta, de tip long story short, este cât mai repede. Răspunsul lung și argumentat ar fi cu 2-3 luni înainte să începi să dai de greu. Bineînțeles că e greu să anticipezi care este momentul în care începi să dai de greu. Așa că varianta ideală este, din nou, cât mai repede. Practic, atunci când te-ai hotărât să faci schimbări în casa ta, să-ți achiziționezi un apartament, să-l renovezi, să cumperi o casă sau să construiești una, în momentul în care te-ai hotărât, este bine să apelezi deja la un specialist. Dacă alegi să construiești o casă, mult înainte să începi procesul în sine, care de obicei începe prin eliberarea unui certificat de urbanism de la primărie, este bine să contactezi deja un specialist. De ce e bine să faci asta? Să contactezi un specialist atunci când începi să te gândești la proiectul tău de amenajare, pentru că este mai bine să previi decât să vindeci, nu-i așa? Ca la orice alt specialist, pentru a evita reparațiile sau remedierile ulterioare care sunt mult mai costisitoare decât atunci când faci ceva bine de la început. Când să apelezi așadar la un specialist, cu 2-3 luni înainte de a începe proiectul efectiv. Noi la Architects avem în medie nevoie de 2-3 luni pentru a face întreg proiectul unui spațiu. De obicei, timpul este de 2 luni la un apartament și 3 luni la o casă. Depinde desigur dacă discutăm despre toate etapele unui proiect sau doar o parte dintre ele. Este bine să apelezi la un specialist în orice moment al proiectului, desigur. Dar cu atât mai repede, cu atât mai bine. Ne rămâne nouă sau oricărui altui specialist cu care alegi să lucrezi mai mult timp. Îți rămâne și ție, împreună cu familia, mai mult timp, astfel încât să descoperiți care sunt nevoile voastre cu adevărat. Timp pentru a lua cele mai bune decizii posibile. Am avut și cazul fericit, dar în același timp izolat, în care am început să discutăm despre proiect în septembrie și ne-am apucat de proiectare efectiv în martie, urmând ca șantierul să înceapă în iulie. Dar acesta este un caz singular. Întreg procesul de lucru la un proiect trebuie să fie pentru tine și familia ta o experiență plăcută, naturală și fluentă. Apelezi la un specialist care te ajută, te înțelege și te scapă de multă bătaie de cap. Acordă-ți timp pentru a alege cel mai bun specialist, cel cu care rezonezi. Așadar, este ideal să apelezi la un arhitect sau un designer de interior cu mai mult de 3 luni înainte de a te apuca de proiect. Desigur, ideal este înainte de a lua o hotărâre ce vei face sau de a achiziționa un spațiu, să te consulți cu un arhitect. Cum alegi specialistul cu care rezonezi? Despre asta vom povesti în videoul următor. Cam atât deocamdată, îți mulțumesc că ai stat cu mine până la final. În încheiere, orice întrebare ai, o poți scrie în comentarii, iar eu mă asigur că răspund fiecăreia. Hit the like button dacă ți-a plăcut și vrei ca videoul să ajungă la cât mai multe persoane. Abonează-te canalului meu de YouTube și apasă clopoțelul pentru a fi notificat data viitoare când un video nou va fi uploadat. Dacă ți-am stârnit curiozitatea despre
aarhitect în general, intră pe aarhitect.design cu 2A pe toate canalele sociale sau pe site. Sau poți să mă urmărești pe mine, Armina Popeanu, pe Insta, Facebook sau LinkedIn. Până data viitoare, îndrăznește să fii creativ! Hello, sunt Armina Popeanu. Ce bine a fost! Motivația mea în business sunt clienții fericiți. Reparațiile și...